Viorica Dăncilă va beneficia de susținerea PSD Olt în cursa pentru Cotroceni. Asta în ciuda faptului că PSD Olt a considerat că Gabriela Firea ar fi persoana care ar avea șanse reale să câștige cursa prezidențială. Anunțul a fost făcut de președintele executiv al PSD Olt, Marius Oprescu. S-a luat o decizie, așa cum știți, noi am susținut altă idee, am susținut ideea de a avea un alt candidat astfel încât să ne maximizăm șansele la președinția României. În momentul de față nu pot să vă spun ce șanse avem. Probabil și noi pe OL vom face o serie de sondaje pentru a vedea care sunt șansele noastre și cum putem face să le maximizăm. Întrebat dacă PSD Olt îi va face campanie Vioricăi Dăncilă, liderul social-democraților a precizat că organizația județeană se va mobiliza să obțină un scor cât mai bun pentru șefa partidului. Bineînțeles că vom face campanie. Faptul că în interiorul partidului eu am avut o altă idee, așa cum am spus-o de fiecare dată, majoritatea decide, chiar dacă considerăm că deciziile care s-au luat, unele dintre ele sunt greșite, suntem membri ai Partidului Social Democrat și vom face tot ce putem, astfel încât candidatul nostru să-și maximizeze voturile la nivelul județului Olt. Viorica Dăncilă a fost aleasă candidatul PSD pentru alegerile prezidențiale marți în Biroul Politic Național, iar apoi a fost validată în Comitetul Executiv.